aminte un exemplu, pare mi se citit în cartea Funky Business, de către Nordstrom scrisă, și el spunea că o companie din Finlanda a câștigat premiul mare pentru că, de fapt, în echipa de conducere a companiei erau mai multe femei decât bărbați și directorul general a fost invitat pentru a ridica acest premiu. El, înainte de a se porni, și-a dat seama că, de fapt, el nu cunoaște câte femei și câți bărbați lucrează și a solicitat asistenta să-i dea repede numărul femeilor și bărbaților care lucrează în companie. Asistenta a trimis imediat câte o scrisoare pe fax în fiecare filială și primul răspuns a fost de la filiala din Helsinki și suna în felul următor. Stimate domnule director general, cu părere de rău, noi nu ducem evidența după gen, femei sau bărbat, dar vă putem spune că în echipa de conducere avem doi alcoolici. Abordarea era una alta și eu sper foarte mult că în Republica Moldova și noi să ajungem în situația țărilor nordice când deja să fie depășită această etapă, pentru că de fapt promovarea femeilor înseamnă nu doar o lege sau o hotărâre de guvern aprobată.